De multă vreme am înțeles că Duhul Sfânt e Sfânt. Și una dintre cele mai importante funcții a Duhului Sfânt nu este să îmi dea în primul rând vorbirea în alte limbi, ci mai important decât asta este să mă sfințească și într-un vas curat, apoi să toarne daruri spirituale. Pentru că Biblia vorbește despre un pericol. Mulți vor veni în ziua aceea și vor spune: Doamne, n-am prorocit noi în numele Tău? N-am făcut noi minuni în numele Tău? N-am scos noi draci în numele Tău? Și se referă la oamenii care în numele Domnului, se referă la ghicitori, la vrăjitori, oamenii care realmente lucrau în numele Tău au făcut. Și Dumnezeu le va spune curat: niciodată nu v-am cunoscut, voi care ați lucrat fără de legea, voi care ați vorbit de apă și ați băut vin în spate, voi care ați zis una și ați făcut alta. Și îmi dau seama că există un mare pericol în viața de credință. Să-ți bazezi viața de credință pe doctrine corecte, Doamne, Doamne, despre Dumnezeu, să știi conciliile toate, să le știi pe de rost, tot ce s-a întâmplat. Să-ți bazezi viața pe carismă, Doamne, Doamne, carismatici. Dar de fapt viața ta să fie praf. Și atunci am zis: Doamne, ajută-mă să-mi bazez viața pe o trăire sfântă cu Tine, Doamne. Pentru că atunci când Duhul Sfânt a venit, vedeți, noi ne rugăm și spunem: Doamne, vrem limbi de foc peste noi, ca și la Rusalii. E adevărat, nu-i nimic rău în așa ceva, dar înainte să vină focul, zice Biblia, că a venit vântul. Ascultați ce zice Biblia în Fapte 2. Deodată, zice Biblia, versetul 2, a venit din cer un sunet ca vâjuit unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Și apoi, zice Biblia, după ce a venit vântul, spune Biblia, niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei. Ce înseamnă asta? Înseamnă că inima noastră este ca un șemineu în care focul Duhului Sfânt vrea să ardă. Dar înainte să vină focul să ardă, Dumnezeu vrea să trimită vântul și orice cenușă, orice păcat care ar putea să năbușe focul, să ne facem curat, ca focul să vină pe o vatră curată. Amin? Deci înainte să spunem: Doamne, trimite focul Tău, să mă uit, să spun: Doamne, nu cumva sunt omiz în grădina cu trandafiri? Nu cumva sunt spini în floare? Nu cumva există cenușă și trebuie să mătur aluatul cel vechi? Ca apoi Duhul Sfânt, într-un mod natural, să vină într-un mediu propice, unde El se simte la El acasă. Și de aceea ne rugăm ca Dumnezeu să ne ajute mai întâi să ne sfințim. Amin. Că atunci se împlinește ce spune Biblia în Psalmul 68, cu versetul 7. Ai dat o ploaie binefăcătoare, Dumnezeule. Auzi? 68 cu 9, pardon. Ai dat o ploaie binefăcătoare, Dumnezeule, și ai întărit moștenirea ta asleită de putere. Ce ziceți? Avem nevoie de întărire din partea Domnului? De aceea ploaie binefăcătoare peste bisericile noastre? Parcă suntem așa de mult obișnuiți cu programe. Poate ar trebui să schimbăm tot programul. Programul nu, slujba. Nu, programul e la ProTV. Să avem slujbe. Slujbe în care Domnul să fie prezent. Programări sunt peste tot. Avem programări, programe, cine, cum, ce. Să fie slujbă duhovnicească. Așa e? Și să vină ploaia binecuvântată peste noi. Să ne ajute Dumnezeu ca noi, bisericile evanghelice, în țara asta, multe au intrat într-o sclavie a programelor. O sclavie a programelor. Și noi vrem să spunem: Doamne, adu trezire, Doamne, întoarce oameni din oraș în bisericile noastre. La ce să vină? Să intre și apoi tot într-o sclavie în continuare? Nu, Doamne. Doamne, trimite Duhul Sfânt să fie viață, Doamne. Amin. Și într-un mod natural, bucuria noastră va fi contagioasă. Și oamenii de afară vor vedea că avem ceva, ceea ce ei nu au. Eu cred că trezirea spirituală care a fost în Faptele Apostolilor a fost datorită unei bucurii negrăite. Și când cei de afară au văzut ce oameni au avut, au zis: Doamne, ăștia au ceva, ceea ce noi n-avem. Și erau plini de bucurie. Noi trăim azi în vremuri în care ne scuzăm de multe ori moartea spirituală sau starea de aparate spiritual, de multe ori în care suntem cu sintagma: frate, eu umblu prin credință. Eu nu umblu prin sentimente. Mă, vreau să vă spun ceva, e foarte bine că umblăm prin credință. Dar să știți că o credință adevărată generează sentimente autentice. Și noi trebuie să avem și sentimente. Pentru că te uiți în roada Duhului Sfânt și bucuria e un sentiment și este o roadă a Duhului Sfânt. Nu spune că ești plin de Duhul Sfânt și zici: pace. Nu. Când Duhul lui Dumnezeu e peste viața ta, vă spun ceva. Și Biblia, când au fost umpluți cu Duhul Sfânt, știți cum se manifestau? Se manifestau cam ciudat, zice Biblia. S-a uitat la ei și zice: mă, ăștia cred că zbeți. Vă dați seama că ce manifestări avea, plin de bucurie, da? Încât oamenii au zis: ce-i cu ăștia, mă? Ăștia zbeți. De ce? Plinătatea Duhului Sfânt a adus o bucurie încât oamenii au zis: ăștia cred că sunt plini de must.
Frați și surori, eu știu că bisericile noastre toate se filmează și nu e rău lucrul ăsta. Dar de multe ori, dacă vrea Duhul Sfânt să vină, să nu ne lăsăm noi intimidați de niște camere de plastic și să nu ne manifestăm când vine Duhul Sfânt, că zice lumea, vai, ce-s cu oamenii ăștia că se bucură, vai să nu fie, ăștia cred că sunt labil emoțional. Și credeți-mă că mulți oameni cred mai mult psihologia decât Sfânta Scriptură. Adică dacă ăia pe stadion se bucură și urlă când dă Messi gol și rupe scaunile, ăia nu-s nebuni, așa? Ăia nu-s labil emoțional. Dar noi dacă vrem să ne bucurăm în casa lui Dumnezeu, parcă, stai, că să nu mă vadă vecinii. Lasă Duhul lui Dumnezeu să curgă peste viața ta. Să, Doamne, umple-ne cu Duhul Sfânt. Ucenicii când au fost umpluți cu Duhul Sfânt, credeți-mă, aveau niște manifestări care, dacă ar fi azi la noi, credeți-mă, noi pentecostali nu i-am acceptat. Nu i-am acceptat! Am zis, ăsta-i prea, prea... Vă dați seama că nu au zis, nu au început să vorbească limbi și au stat așa. Ăștia aveau oamenii nemântuiți, ziceau, ăștia splin de mus. Aveau atâta bucurie fantastică. Gândiți-vă, de exemplu, la Efeseni 5:18, unde Biblia spune așa, nu vă îmbătați de vin, aceasta este destrăbălare. Dimpotrivă, fiți beți în Duhul. Deci nu fii bea de alcool, fii bea sau fii plin de Duhul. Mintea ta să nu fie luată în control de alcool, ci mintea ta să fie luată în control, să fii plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Amin? Și uitați-vă, o primă consecință a unui om care prinde Duhul Sfânt. Versetul 19. Vorbiți între voi, în primul rând, comunici. Vorbiți între voi cum? Psalmi, cântări de laudă, cântări duhovnicești, cântați. E bucurie acolo, da sau nu? Da sau nu? E bucurie. Și vă spun, e ușor să viețuiești cu o femeie care când aspiră cântă, când spală vasele cântă. Dar cred că e greu să trăiești cu una care tătă zoată, taca, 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 taca. Rogă-te, spune, Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt. Umple-mă cu bucurie, Doamne. Să aduc din toată inima cum? Laudă Domnului. Plinătatea cu Duhul Sfânt schimbă oamenii fiere în oameni miere. Amin? Doamne, și câinii de pe uliță trag la tine, mă. Bă, ce vezi toată lumea? Eman ceva, de ce? Pentru că e Duhul Sfânt în viața ta. Vezi? Nu poți să ai pojar și nimeni să nu vadă. Nu poți să ai calorii în plus și nimeni să nu vadă. Și nu poți să fii plin de Duhul Sfânt și nimeni să nu știe lucrul ăsta. N-ai cum! N-ai cum! Când vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, zice Biblia, că ăia de afară au văzut că ăștia sunt oameni mai ciudați. Bă, ăștia au ceva! Și s-a ridicat Petru, plin de Duhul Sfânt, timoratul ăla, fricosul ăla, lașul ăla, care s-a umplut cu Duhul Sfânt. Și știi ce zice Biblia? A început să ridice glasul. Fricosul ăla e umplut cu Duhul Sfânt și își ridică glasul. Și dintr-o dată este transformat într-un leu tânăr. Și la o predică de 3 minute, 3.000 de oameni se întorc după 10 zile de rugăciuni. Leonardo Avenhir spunea, noi astăzi ne rugăm 10 minute, predicăm 3.000 de predici și poate să întorc 3 oameni. La exact invers. De ce? Nu mai stăm în rugăciune. Doamne, pune noi dor de rugăciune, amin. Doamne. Pune noi dor de rugăciune. Și îmbracă-ne cu Duhul Tău cel Sfânt, slăvit să fie Domnul. Amin? Amin? Am auzit de un păstor chinez care a fost invitat în America să vadă cum sunt bisericile mega church, bisericile mari acolo. Și ăsta din China comunistă s-a dus acolo și când au venit înapoi, frații chinezi care experimentează o lucrare reală a Duhului Sfânt, între 15-20 de mii de oameni pe zi se întorc la Dumnezeu. S-au întors de acolo și au zis, cum e în America? Cum sunt la bisericile alea din America? Și zice păstorul chinez, deci ce m-a mirat cel mai mult este câte lucruri au putut să facă creștinii evangheliști fără Duhul Sfânt. Mega church, programe, wow! Și zice, n-am simțit acolo pe Duhul Sfânt. Oh, au, chestii impunătoare! Dar lipsește acel ceva care l-avem noi aici în catacombe. Frați și surori, putem să cădem pe această pantă a inerției. Și nu-ți trebuie Duhul Sfânt să știi să organizezi și să faci wow, wow! Îți trebuie să ai marketing în tine, îți trebuie să ai management și să știi să calculezi și iese. Firma Coca-Cola funcționează foarte bine și tot mai mult și mai mult. N-au Duhul Sfânt. Dar noi, creștinii, noi trebuie să avem, dincolo de organizare care e de la Domnul, dincolo de asta, trebuie să avem elementul supranatural. Zice Biblia, biserica se mulțea cu ajutorul Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Și această lucrare de naștere din nou, de sfințire, de mântuire, de clăuzire, nu putem face noi. Trebuie să fie ceva supranatural. Și ne rugăm, Doamne, umple-ne cu Duhul Tău cel Sfânt, Doamne. Și, Doamne, de-am frustrat lucrarea Duhului Sfânt în viața noastră, prin viața noastră, prin trăirea noastră. De-am întristat pe Duhul Sfânt, Doamne. Vrem astăzi să ne pocăim, Doamne.
Doamne, întâi să trimiți, Doamne, focul. Doamne, trimite vântul, Doamne. Și fă ca toată cenușa să plece, Doamne. Și inima noastră să ia foc pentru Iisus Hristos. Amin. Lăudat să fie Domnul. Amin. De fapt, care este cea mai importantă lucrare a Duhului Sfânt în viața noastră? Deja fratele Silaghi o a anunțat-o. Cea mai importantă funcție a Duhului Sfânt în viața noastră este să-L înalțe pe Iisus Hristos. Spune Biblia în Ioan capitolul 16, Biblia spune așa. Ioan capitolul 16, versetul 13. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, că El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucruri viitoare. Și acum, ce va face acest Mângâietor? Zice tare, cu toții și El mă va proslăvi. Și că va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Fratele citea din Fapte 10. Nu toți au darul de a vorbi limbi, dar toți avem darul de a-L mări pe Dumnezeu. Amin? Și funcția Duhului Sfânt este aceasta. Ce să facă? Să-L înalțe pe Iisus Hristos. Noi nu trebuie să facem din Hristos o rampă de lansare a noastră. Noi trebuie să zicem, nu eu, ci tu. Și cu cât mă văd mai mic, cu atât tu te vezi mai mare. Duhul Sfânt, înalță-L pe Hristos. Amin. Prin asta îmi dau seama că o lucrare este a lui Dumnezeu sau nu. Uită-te să vezi cine e focusul în slujirea aceea. Pe cine cad reflectoarele? Pe El, pe slujirea Lui, pe mușchii Lui, pe oratoria Lui sau înălțat? Hristos. Pentru că funcția Duhului Sfânt este să îl înalțe pe Iisus. Ce vă uitați la noi? Omul ăsta stă sănătos în numele Lui Iisus. Întotdeauna ucenicii au pus reflectoarele pe cine? Pe Iisus Hristos. Că nimeni altul nu este mântuire. Și nu s-a dat sub cer un alt nume în care omul să fie mântuit, decât în numele lui Iisus Hristos. Și cred, frați și surori, că cea mai mare nevoie, și vorbesc acum din perspectivă de slujitor, este ca Duhul Sfânt să fie asociatul nostru. Amin. În toată slujirea care o facem, să nu o facem în puterea cărnii și a sângelui și a cunoștinței sau a aptitudinilor naturale. Și cred că în bisericile noastre e prea mult talent natural înnăscut. Și Dumnezeu vrea să spargă această carapace și cu adevărat să fie o lucrare fină a Duhului Sfânt, a lui Dumnezeu, în așa fel încât pur și simplu să simtă biserica. Bă, aici nu-i mână omenească, aici e degetul lui Dumnezeu. Doamne, îmbracă-ne cu Duhul Sfânt. Te uiți în Sfânta Scriptură și îți vei da seama că atunci când Dumnezeu a vrut să facă o lucrare excepțională, Dumnezeu mai întâi a uns oamenii și apoi i-a trimis. David a fost uns și apoi s-a luptat cu Goliat. Saul a fost uns înainte să ajungă împărat. Prorocii, zice Biblia, au vorbit mânați de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Însuși Iisus Hristos, în textul care l-am citit, zice Biblia, știți vorba făcută mai dinainte, cum Dumnezeu, 10:38 fapte, cum Dumnezeu, ce a făcut? A uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc. Deci, inclusiv Fiul lui Dumnezeu, înainte să facă lucrarea mesianică, a așteptat până când Dumnezeu ce-a făcut? L-a uns cu Duhul Sfânt. Și ce se întâmplă când cineva este uns cu Duhul Sfânt? Ascultați ce zice Biblia în Luca la capitolul 4. Luca la capitolul 4, versetul 18. Zice, Iisus spune despre El, Duhul Domnului este peste mine. Și eu cred că înainte să facem orice lucrare, trebuie să putem spune într-o anumită măsură că simțim că Duhul Sfânt e peste noi. Dacă nu simțim într-o anumită măsură că Duhul Sfânt e peste noi, ar trebui să ne retragem undeva într-o cameră de hotel. Să stai singur 2-3 zile. Să citești, să-ți iei 3 zile de post în care să citești 50 de psalmi într-o zi, 50 în alta, 50 în alta. Și să începi să te vitaminizezi. Să stai să te rogi, să stai să citești Biblia, să iei un Tozer, să iei un Leonard Ravenhill, să iei niște puritani și să spui, Doamne Dumnezeule, ascute înapoi darul, Doamne. Doamne Dumnezeule, tot dau, dar Doamne, am nevoie de ungerea Ta, Doamne, să fie eficientă. Și zice Biblia, Iisus a spus, Duhul Domnului este peste mine. De ce? Pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia. Doamne, nu ne lăsa să vorbim cu vecinii noștri neunși. Nu ne lăsa să facem lucrarea Ta fără ungerea Duhului Tău cel Sfânt, Doamne. Și Doamne, când Duhul Sfânt se întâmplă ceva, e peste noi, vestim Evanghelia cu o forță care n-am avut-o niciodată. Mă gândesc la Moody, care era cel mai vestit predicator în vremea lui și avea cea mai mare biserică, 800-1000 de oameni. În vremea aceea în Chicago era ceva, toate erau micuțe. Și la un moment dat a zis, Doamne, eu nu mai predic. Simt că n-am tăiși, Doamne. Doamne, umple-mă cu Duhul Tău cel Sfânt. Și la un moment dat a zis, a trecut o lună și nu a venit Duhul Sfânt. A trecut 2 luni și nu a venit. A trecut 3 luni și Duhul Sfânt nu a venit. Și atunci zice, m-am pus să citesc Sfânta Scriptură.
Și simțeam că în timp ce citesc Sfânta Scriptură, nivelul de credință crește tot mai mult. Credința vine în urma auzirii. Și la un moment dat, zice, umblam pe străzile din Chicago. Și dintr-o dată Duhul Sfânt a venit peste mine cu așa forță, încât m-a retras undeva deoparte. Și atâta bucurie a dus Dumnezeu peste mine că i-am zis, Doamne, te rog, ia-ți mâna de peste mine că simt că atâta bucurie am că se dezintegrează trupul ăsta. Cu atâta forță și putere a venit Duhul Sfânt peste el. Și a spus următorul lucru. După experiența asta, prefer mai bine să crap pietre decât să mai predic fără puterea asta care am primit-o. Frați și surori, ce a urmat după aia? Istorie, citiți. Viața în flăcări a lui Pete Popovici, biografia lui Rugul aprins, scris de Pete Popovici, biografia lui Moody, spre exemplu, da? Și veți vedea ce a putut să facă Dumnezeu cu un om care a avut numai liceu, nici limba lui engleză, limba lui nativă, o pocea, nu știa vorbi. Ce a făcut Dumnezeu cu un om care s-a pus cu totul și cu totul în mâna lui Dumnezeu? Frați și surori, Dumnezeu unge oameni, nu proiecte. N-au nimic. Amin? Dumnezeu unge oameni. Dumnezeu vrea să ungă oameni, nu proiecte. Oamenii să fie unși cu Duhul Sfânt. Și ce se întâmplă? Duhul Domnului este peste mine. De ce? Pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia. M-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inima zdrobită, să propovăduiesc robilor de război slobozirea, orbilor căpătarea vederii. Adică e o nouă sensibilitate la nevoile celorlalți. Să dau drumul celor apăsați și să vestesc cu anul de îndurare al Domnului. Și citează din Isaia și în Isaia mai spune ceva. În Isaia zice și anul de răzbunare. Dar acolo Iisus Hristos zice nu, asta e epoca Harului. Nu-i pentru biserică răzbunarea. Nu. Uitați ce zice Biblia. Anul de îndurare. Vine răzbunarea după aia, la necazul cel mare. Vine răzbunarea după aia. Iadul, dar la biserică zice nu. Anul de îndurare. Uitați ce zice Biblia în Isaia capitolul 61, de unde citează. Deci Biblia așa, 61:1. Duhul Domnului este peste mine, căci Domnul m-a uns, să aduc vești bune celor nenorociți. M-a trimis să vindec pe cei cu inima zdrobită, să vestesc robilor slobozirea și prinșilor de război izbăvirea, să vestesc un an de îndurare al Domnului și o zi de răzbunare a Dumnezeului nostru. Versetul 2, da? Și o zi de răzbunare. Unde e? Așa, și o zi de răzbunare. Dar Domnul Iisus Hristos oprește acolo. Zice, nu, trebuie să vină Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Eu nu vorbesc aici de răzbunarea lui Dumnezeu pentru că am venit să aduc mântuirea, să aduc vestea bună. Vine răzbunarea după aia. Vine răzbunarea după ce harul și biserica e răpită la cer, vine răzbunarea. Dar noi suntem în cea mai binecuvântată epocă, în epoca harului, în epoca Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Și mulțumim Domnului pentru asta. Și ne rugăm, Doamne Dumnezeule, trimite pe Duhul Sfânt peste noi. Fă, Doamne, să vedem ceea ce ar trebui să vedem cu ochii noștri spirituali. Deschide-ne ochii. A spus odată un profesor de teologie, a zis, băieți, dacă Dumnezeu v-ar deschide ochii să vedeți câtă suferință există în biserică, ascunsă, mascată, ați face cu inima pe loc. Există multă suferință. Multă suferință. Noi trimitem bilete în față, dar eu cred că dacă ar trebui să trimitem toți bilete, cred că s-ar face așa un munte. Există multă suferință și nu mă refer numai fizică, traume, dileme, chestii care pur și simplu îi apasă pe oameni. Ce se întâmplă când vine Duhul Sfânt? Duhul Sfânt este... De ce? Ca să dau eliberare prinșilor de război. M-auziți ce vă zic? Când vine Duhul Sfânt, zice Biblia, grăsimea, zice, rupe jugul. Auzi? Pur și simplu, grăsimea este simbolul Duhului Sfânt în Isaia. Ce face? Rupe jugul, acel jug care e peste viața ta. Când vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, poate să facă în 5 secunde în viața ta ce tu nu poți să faci în ani și ani de zile. Doamne, trimite Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Mă rog lui Dumnezeu și am zis, Doamne, când predic, Doamne, măcar dă-mi așa că expresie, așa, ceva în tot ce vorbesc, așa care să fie ca o săgeată, Doamne, ca să elibereze pe cineva. Să se rupă ceva în acel om, să fie eliberat, Doamne. Să nu mai stăm așa, ci să stăm așa, Doamne. Doamne, trimite Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și când vine Duhul Sfânt, credeți-mă, acolo e aloe vera. E alifie, vindeci, dai vedere, eliberezi. Se întâmplă ceva acolo, așa-i? Avem nevoie de alifii? Avem nevoie în bisericile noastre să predicăm și de alifii? Da sau nu? Eu cred că trebuie să predicăm pocăința și sfințirea minții și o fac cu toată inima. Frați și surori, Duhul Sfânt nu numai că e Sfânt, Duhul Sfânt e și mângâietorul. Amin?
Și mângâietorul ce face? Mângâie. Și vă voi trimite un... Nu. Nu vă voi trimite un mângâietor. Vă voi trimite un alt mângâietor. Știți ce înseamnă asta? Că Iisus însuși a fost un mângâietor și vine unul de aceeași natură, de aceeași substanță. Adică este Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat. Așa, un altul, unul ca și mine. Și va continua ceea ce a făcut Iisus pe pământ. Și ce a făcut Iisus? Vindeca, elibera. Știți vorba făcută, cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt pe Iisus Hristos. Și ce făcea? Mergea din loc în loc și ce făcea? Ce făcea? Vindeca pe oameni și elibera pe cei care erau apăsați de duhuri necurate. Frați și surori, Duhul Sfânt acum vrea să facă, să continue acea lucrare a lui Iisus Hristos. Cum? Prin noi. Prin noi. Doamne, folosește-ne ca niște unelte ale Tale, Doamne. Să facem lucrarea Ta, Doamne, prin Duhul Tău cel Sfânt, lăudat și onorat să fie Domnul. Hai să te întreb ceva. Când a fost ultima dată, când ai simțit așa nemulțumit de nivelul de Duhul Sfânt care l-ai în tine? Bun, îl ai ca persoană. Știm că Duhul Sfânt e persoană, are voință, rațiune, sentimente. Duhul Sfânt plânge, Duhul Sfânt nu ne-a dat voie, are rațiune, așa? Ok, Duhul Sfânt e o persoană, are sensibilitățile Lui, are putere, vorbește, călăuzește. Duhul Sfânt e persoană, a treia persoană. Știm că e Dumnezeu, merită aceeași închinare, Duhul este Domnul, nu? Când zicem Iisus e Domnul, se referă la dumnezeirea Lui. Ok, e o persoană cu care Domnul vrea să fie asociat. Întrebarea este, când a fost ultima dată să stai tu așa singur să spui, Doamne, nu-ți mulțumi de mine. Doamne Dumnezeule, fă să simt înapoi fiorul prezenței Tale. Doamne Dumnezeule, vreau mai mult din Tine, Doamne. Vreau ungerea aia să fie grea peste viața mea. Când a fost? Marele proroc, Isaia, și vorbim despre evanghelistul Vechiului Testament, nu? Isaia, așa este supranumit. Și supranumit așa pentru că el a prorocit cel mai mult despre venirea lui Hristos, despre lucrarea lui și așa mai departe. Și ascultați ce zice Isaia. La un moment dat ajunge în viață, într-un stadiu, în viața lui spirituală, când zice așa, Isaia 63 cu versetul 15. Isaia 63 cu 15. El spune, privește din cer și vezi. Vezi din locuința ta cea sfântă și slăvită. Unde este râvna și puterea ta? Și acum ascultați. Fiorul inimii tale și îndurările tale, mă rog, nu mai am, nu se mai arată față de mine. Când vezi că te rogi o zi, două, cinci și nu simți că Domnul e acolo, fiorul ăla, intri așa într-o stare să zici, Doamne, există vreun păcat conștient în viața mea? E ceva care te supără? Isaia zice, Doamne, am prorocit atât de mult despre Fiul Tău, am vorbit atât de mult, cel mai longeviv profet, tăiat în două cu ferăstrăul la urmă de Manase, fiul lui Ezechia. Dar el zice, Doamne, sunt într-un stadiu în viața mea în care nu mai simt fiorul inimii Tale. Uită-te în viața ta. Ai acea frustrare sfântă, mă refer. Când să vezi că vii la biserică, vii și parcă vezi cum plânge sora, cum fratele e cercetat și tu ești beton. Și stai așa. Nu te doare că nu te mai doare cum te durea altă dată de păcat? Ce-ar fi să spui, Doamne, vreau, Doamne, fiorul inimii Tale, Doamne, să se arate față de mine. Amin. Doamne, trimite Duhul Tău cel Sfânt, Doamne. Transformă-mă Tu. Credeți-mă că Dumnezeu poate să ia pe cei mai timorați oameni și să-i facă niște unelte extraordinare. Credeți lucrul ăsta? Amin. Pe mine mă încurajează foarte mult următorul verset. Și vreau să vă spun, întrebați pe tate și pe mami. Eu am fost o persoană foarte timidă. Eu n-aveam curajul să mă ridic în fața oamenilor, să cânt. Tati tău mă împingea de la spate. Eu nu, când vedeam oameni, foarte... Un pic dacă striga tati, eu plângeam. Când veneau frați la noi și tati zicea să iau acordeonul să cânt, eu mă ascundeam în cam, nu, nu-mi plăcea. Se întâmplă ceva. Când vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, te transformă. Te transformă. Și uite un cuvânt din partea Domnului și cred că mă apropiu de încheiere. Isaia 41 cu 14. Pentru mine e aur. Ascultă. Nu te teme de nimic, viermele lui Iacov.
Dar de ce? Te simți așa vierme, depresie, nea frate, eu nu pot. Domnul știe. De ce? Fii atent de ce. Versetul următor. Versetul următor. Pentru că din vierme te transform într-o mașină de război. Te fac o sanie ascuțită. De fapt, zice, o unealtă ascuțită. Asta e o traducere mai bună. Nouă de toc, cu mulți dinți, vei zdrobi, vei sfârma munții și vei face dealurile ca pleava. Pe cine faci așa? Pe viermele lui Iacov. Te faci o mașină de război cu mulți dinți și viermele transformă și sfârmă munții. Și lucrul ăsta se întâmplă nu prin putere și nu prin tărie, ci prin Duhul meu. L-a luat Dumnezeu pe viermele de apostolul Petru, care stătea și își plângea păcatul cu amar. Eu nu sunt vrednic, nu, mergeți, eu mă duc la pescuit, zice, eu nu mai aștept pe Iisus în Galileea. Eu mă duc la vechea mea meserie, asta era ideea. Zice așa, hai că venim și noi cu cine, Ioan 21. Se simțea nevrednic. Și iată când Dumnezeu ia un om care gafează, odată îl mustră pe Iisus și îi zice, înapoi a mea, satanul. Și el se simte ca un vier, nu pot, Doamne, sunt prea slab. Când a venit Duhul Sfânt de Rusalii peste el, Dumnezeu a transformat viermele lui Iacov. Dumnezeu a transformat pe apostolul ăsta Petru, care a gafat, cum l-a transformat, într-o mașină de război. Și mă gândesc că acolo era și femeia aia care l-a întrebat de 3 ori și a zis, a, și tu ești cu el, dar Petru nu mai are emoții când o vede în mulțime, pentru că ea nu știa că el s-a întâlnit cu Iisus. Și că de 3 ori a căzut și de 3 ori l-a întrebat Iisus, mă iubești? Ea nu știa că deja păcatul lui a fost curățit și a fost umplut cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. El nu mai are emoții, el nu se mai lasă intimidat. De ce? Că e o nouă forță în el. E Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Așa că dacă te simți așa, viermele lui Iacov și zici, frate, știi, dacă ai ști, ascultă-mă, nici nu trebuie să știu. Știi ce să faci? Să spui, Doamne, dacă ai putut să ridici pe Petru, omul ăsta care s-a lepădat, ce poate fi mai grav? Să te lepezi public de Iisus Hristos. Dacă ai putut să-L transformi, transformă și viața mea. Trimite Duhul Tău cel Sfânt, Doamne. Dă-mi o lucrare, deschide-mi ochii, dă-mi o viziune, Doamne. Și ajută-mă să trăiesc la maximul de potențial pentru Tine și pentru împărăția Ta. Nu mă lăsa să fiu ca poporul Israel. 40 de ani de zile s-au învârtit după un munte și zice Domnul, nu v-ați săturat, zice. Nu vreți odată să intrați în țara binecuvântată. Nu te vinim la biserică, plecat, facem mâncare. Bun, ok, dar Doamne, mai mult de atât. Doamne, dă-mi o lucrare, Doamne. Pentru sora Maria Țicăra, Domnul i-a dat o lucrare. La altul i-a dat altă lucrare. Uite-te să vezi, care-i darul tău? Descoperă-ți darul. Care-i lucrul ăla care îl faci? Cu toate inima și nu te împinge nimeni de la spate. Și spune, Doamne, împuternicește-mă apoi, Doamne. Și ajută-mă să fac lucrarea. Nu în puterea cărnii și a sângelui, ci în puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Așa că ascultă aici, viermele lui Iacov. Oh, câtă încurajare. Domnul vrea să te facă o unealtă. Nu e o veste bună? Amin. Duhul Domnului vrea să te ungă și dintr-o dată te transformă. Și asta ne dorim în bisericile noastre. Tineri care poate vine așa timid, și ok să fii timid. Arată că și smeriță, așa-i? Să vezi dintr-o dată cum Duhul Sfânt vine peste el. Și să ia biserica foc. Ne mai dorim așa ceva? Amin. Nu numai să vorbim cum era odată pe vremea noastră, ci realmente Duhul Sfânt să vină. De aceea să ne facem curat în viață. Și cum Duhul Sfânt l-a uns pe Iisus și Iisus n-a făcut lucrarea până când a venit Duhul Sfânt peste el, la fel să spunem, Doamne, trimite Duhul Sfânt. De vezi, Doamne, lăcuste care sunt în viața mea, păcate, omiz, spini, Doamne, ajută-mă să pun spinii la periferie și grâu să crească fără spini, Doamne. Și apoi fă-ți lucrarea în așa fel încât Hristos să fie proslăvit. Dacă simți, frate, dacă știi cum e viața mea, familia mea, frate, nu știu ce să mai zic. Eu am văzut în Scriptură, de pe prima pagină, că Duhul Sfânt este Duhul minunilor. Duhul Sfânt e Duhul minunilor. Ascultați ce zice Biblia. Geneza, capitolul 1, versetul 2. Chiar versetul 1. La început, Elohim, Dumnezeu la plural, Trinitatea, da? A făcut cerurile și pământul. Și acum ascultați. Pământul era pustiu și gol. Și peste fața adâncului de ape era întuneric. Și ce făcea Duhul lui Dumnezeu peste un loc pustiu, gol și întunecos? Ce făcea? Se mișca pe deasupra apelor. Dar de ce se mișca? Pentru că aștepta Tatăl să rostească un cuvânt. Aștepta un cuvânt și Duhul Sfânt să preia cuvântul, să fie lumină și să transforme întunericul ăla, să-l transforme în lumină, într-un Eden. Când Duhul Sfânt se mișcă deasupra ta,
Când ești gol, neputincios, întuneric, peste familia ta, nimeni nu-ți mai dă șansă, nu mai fi nimic. Ioi, nu... Ascultă-mă, asta zice lumea, asta poate să zică diavolul, dar când Duhul Sfânt se mișcă peste ceva întunecos, Dumnezeu transformă întunericul în lumină. Amin? Că avem un Dumnezeu, un Duh Sfânt al minunilor. Și ce face Duhul Sfânt? El nu lucrează fără cuvânt, așa-i? Născut din apă și din Duh. Apă e simbolul cuvântului. Cum ești născut? Prin auzire, Duhul Sfânt preia cuvântul, se aplică inimii. Bang! Și te naște din nou. Întotdeauna Duhul Sfânt așteaptă un cuvânt. Așteaptă să preia cuvântul. Și Dumnezeu prin Duhul Sfânt și prin cuvânt transformă. Știi ce să faci anul ăsta? Suntem la jumătatea anului. Ia cuvântul. Duhul Sfânt abia așteaptă să pui mâna pe Scriptură care El a inspirat-o. Să spui, Doamne, Duhule Sfânt, stau și citesc cuvântul Tău și te rog, Duhule Sfânt care te miști deasupra mea, Doamne, preia cuvântul care îl citesc, aplică-l inimii mele și transformă-mă Tu. Poate Dumnezeu să facă asta? Poate Dumnezeu? Expune-te atunci cuvântului Dumnezeu ca Duhul Sfânt să ia ceva care să transforme, să rupă legăturile. Eu nu cred în plinătate cu Duhul Sfânt divorțat de Sfânta Scriptură. Eu nu cred în așa ceva. Și vă spun de ce. Pentru că Duhul Sfânt este Duhul adevărului și cuvântul tău este adevărul. Observați că Duhul lucrează împreună cu ceea ce a inspirat. Și dacă vrei ca peste întunericul tău să fie lumină, Duhul Sfânt, da, se mișcă, dar trebuie să-i dai oportunitatea aia să preia un cuvânt care îl citești și iei inima ta să fie transformată. Pune-te și citește Sfânta Scriptură. Toată Scriptura este insuflată de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. În original spune, este respirația lui Dumnezeu, inspirată de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Amin? Și ascultați ce zice Roman 15. Și mă apropiu, gata. Roman capitolul 15. Ce frumos! Ce frumos! Trebuie să te scoate din depresia asta. Roman capitolul 15. Versetul 5. Versetul 4. Ascultați. Și tot ce a fost scris mai înainte, da? Inspirat de Duhul Sfânt, da? A fost scris pentru învățătura noastră, pentru ca prin răbdarea și prin mângâierea pe care o dau Scripturile să avem nădejde. Ce aduce Scriptura? Nădejde și mângâiere. Când te simți la pământ, nu uita, citește Scriptura. De ce? Lasă versetul 4. De ce? Pentru că Scriptura aduce mângâiere. Dacă poți să citești Scriptura și nu-ți aduce mângâiere, ascultă, înseamnă că nu citești prin lentila Duhului Sfânt. Pentru că mângâietorul mi-a dat o scrisoare care chiar dacă te mustră, îți dă șansă. Îți dă șansă. Și prorocie este prezidire, sfătuire, da, te poate, dar îți dă șansă. Îți dă șansă. De ce? Pentru că nu vestește anul de răzbunare. Așa-i? Nu aduce ziua de... Aduce zi în care Dumnezeu vrea să dea șansă. Ai 31.102 versete în Biblie, din care aproape 8.000 sunt promisiuni. Aproape 8.000. Duhul Sfânt ți-o dat aici vitamină pentru suflet. Știi ce să faci? Lasă-L pe Duhul Sfânt prin cuvânt să producă imunitate spirituală. Evanghelia este puterea lui Dumnezeu. Spune, Doamne, vreau să acumulez Duhul, vreau să acumulez cuvântul Tău. Și când acumulez Evanghelia, acumulez putere, pentru că Evanghelia lucrează cu Duhul Sfânt, cu puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Amin? Amin. De-ai fost leneș? Spune, Doamne, mai am jumătate de an. Să citesc o dată, în 6 luni, Biblia. Watchmanii a citit Biblia o dată pe lună, Noul Testament, toată viața. Toată viața, o dată pe lună. Sunt astăzi oameni care sunt în biserică de 30-40 de ani de zile pocăiți. Și nu pot să spun că au citit Biblia. Mă refer echilibrat, deci nu se începe cu Geneza la Apocalipsa, nu. Apoi știi Iamul de David și Golia? Nu. Să o citești, să știi că ai citit scrisoarea lui Dumnezeu. Și asta este o decepție. Asta este o decepție. Că asta este cea mai importantă scrisoare. Spunea cineva, dacă știi să citești și n-ai citit Biblia, degeaba știi să citești. Cu 8 Biblii pe cap de locuitor. Duhul Sfânt este Duhul adevărului. Și adevărul, Duhul Sfânt, lucrează cu adevărul care este cuvântul lui Dumnezeu. Ne rugăm să trimită Dumnezeu Duhul Sfânt peste noi. Doamne, sfințește-ne că Duhul Sfânt e Sfânt. Și apoi trimite Duhul Sfânt, Doamne, și darul spiritual și să fim eficienți pentru Tine, Doamne. Și lucrarea noastră pentru Împăratul să prospere. Amin? Amin? Haideți să ne ridicăm în picioare. Și haideți să ne smerim înaintea lui Dumnezeu, să spunem, Doamne, face-mi curat în inima noastră și te rog, Doamne,
Vrem, Doamne, ungerea Ta să vină peste noi. Curățește-ne, Doamne, de orice buruiană amară, Doamne, de orice omidă care a intrat la rădăcină, Doamne. Extirpă Tu, Doamne, Dumnezeule. Și lasă Duhul Sfânt să vină peste noi. A Domnului să fie toată gloria și slava în veci. Amin.